Clara! Unde ești, Clara? Unde ești? Unde ești? Unde ești tu? Unde ai fugit? Unde ai fugit? Unde ai fugit? Unde ai fugit? Ai fugit aici. Ia, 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 ia. Ia, ia, ia. Ia, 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 ia. Uite ce fain, noi stăm cu codițele. Stăm cu codițele. Uite unde au fugit, mă. Uite unde s-a ascuns. O văd, o văd, o văd, o văd, o văd. A intrat aici în pădurea de flori. Da. Uite, clar. Nu băga de aici de tu nas. Bun. Te-ai ascuns aici. Te-ai ascuns aici.